astăzi o să vă arăt un fel de hack pe Social Empires, pe Facebook. Se găsește acest joc și este foarte șmecher, este unul de strategie, de luptă, de orice vreți voi. Și nu știu, la mine o să meargă puțin lag, deoarece am foarte multe creaturi, nu știu, foarte mulți dragoni, mai bine spus. Și de ceea ce aveți nevoie este de chat engine. Asta, chat engine. Și trebuie să selectați asta, aici dați la string, iar aici scrieți word, stai, și dați enter. Ok, acum se încarcă, se văd toate resursele și după cum puteți observa am găsit aceste rezultate. Dați, ca să puteți selecta mai multe chestii pe toate chestiile, dați click pe prima, trageți în jos și dați shift click. După dați pe acest buton, apoi dați pe oricare, dați Ctrl A și le selectează pe toate. Dați enter, iar aici, în loc de wood, scrie în cache. Ok. Și dăm ok. Iar acum, vedeți, am 0 la bani. Iar acum, o clipă pentru că este puțin lag, după cum am spus, din cauza dragonilor și chestiilor. Și după cum puteți vedea, am 2000, 4000 și cât lemn aveți voi și chestii. Și când o să intrați în build, aici tot ce a fost din lemn, deci totul o să apară cu cache. Deci da, nu știu, este nașpa, dar este bine pentru toate chestiile, pentru că puteți să vă cumpărați pachete, chestii. Iar de aici, de la news, o puteți cumpăra asta. Dați click pe ea și când o să dați aici, o vedeți, în loc de 2500 o să vă dea bani și o să puteți face bani cât doriți voi. Și trebuie să vă mai spun încă un lucru. Când o să ieșiți din joc sau o să vizitați un prieten, de exemplu, vizitez, banii o să vă dispară, deci nu o să vă mai aveți niciun cash. Nu o să mai aveți niciun cash. Ok. Vizit. Haideți să vizităm și noi. Vizitează-te mâine. Este lag, nu știu de ce. Dar în fine, haideți să mai facem o dată. Așa. Ok. Escape. Și după cum puteți vedea, bine, acest prieten al meu se joacă fără hack și fără chestii. Ok. Și dăm my town. Și acum, după cum puteți vedea, banii au dispărut, avem 0 bani, 0 chestii, 0 wood, dar nu vă speriați. Când o să dați iarăși din nou să puteți să... Deci o să dați aici așa, o să vă apară lemnul și toate chestiile la loc cum erau și totul este bine și frumos. Și cu cash poți să... Cu banii puteți să vă faceți dragon, chestii, ce vreți voi. Și odată făcut hack-ul, nu mai trebuie să mai dați iarăși wood, cash, tralala, bla bla bla. Deci o să dați direct pe ăsta, pe chestia aceasta cu cash-ul și vi dă aici din nou.
trebuie să așteptăm pentru că, da, e lag din cauza hack-ului și a filmării, dar nu contează. Păi, acesta a fost videoul meu, nu știu dacă v-a plăcut și v-a fost de folos, că, nu știu, cred că se mai joacă lumea și Social Empires și Social Wars, nu știu, sunt mai multe chestii, mai multe jocuri pe Facebook și eu am fost Mădălin04 și sper că v-am fost de folos și până data viitoare eu vă zic pa, pa!